Vreau să punctez un lucru, și anume faptul că Hari a înțeles foarte bine că în contextul actual, adică început de secolul 21, prezența evreiască în spațiul majoritar românesc poate fi remarcată și poate fi făcută remarcabilă prin componenta culturală. Pentru că tradițiile evreiești, sigur, țin într-un fel de cultura generală și atunci oricine trebuie informat, dacă vrea, se poate informa. Și Hari a avut grijă de lucrul ăsta la toate sărbătorile evreiești, Hanuca, Purim, indiferent care a fost, să invite în spirit ecumenic reprezentanța ai tuturor religiilor, a ținut cumpăna în felul ăsta și implicit a transmis sub aspect, cum am spus, cultural, informațiile de sorginte evreiască în toate direcțiile. Pe de altă parte, a înțeles că păstrarea, conservarea identității astăzi, când problemele juridice, sociale, economice sunt rezolvate de cadrul majoritar, identitatea, spun, poate fi pusă în evidență, arătată, conservată sub aspect cultural. Și de aceea s-a implicat în câteva lucruri foarte importante. În primul rând, vreau să spun că Hari a fost un foarte bun agent literar, iată, o instituție care nu prea există în România, dar el a făcut-o așa pe cont propriu, un foarte bun agent literar pentru editura HSFR. Și multă lume din Piatra Neamț, și nu numai, are cărțile de la HSFR prin intermediul lui Hari Solomon. Același lucru și în privința revistii Realitatea Evreiască. Dar sunt două activități, două obiective culturale importante la realizarea cărora Hari s-a implicat și în care a implicat comunitatea din Piatra Neamț ca organizație, ca instituție. Unul dintre aceste obiective, dintre aceste lucruri, a fost în anul 2003 aniversarea centenarului nașterii marelui pictor Victor Brauner. Atunci, pentru că am lucrat la această aniversare, la pregătirea ei și la promovarea ei, atunci am văzut, am putut cunoaște cât de sufletist e Hari Solomon când în discuție apare un subiect cultural. Știu cât ajutor am primit în realizarea contactului cu Federația din București ca să aduc tablourile de acolo și cât ajutor mi-a dat atunci când am organizat la Muzeul de Artă din Piatra Neamț expoziția aniversară Victor Brauner. Evident, ulterior, și la a doua expoziție Victor Brauner, când a fost lansat albumul monografic Victor Brauner la izvoarele operii. Al doilea obiectiv mare, important, și ăsta va rămâne, sper, multă vreme de aici încolo în atenția publică, este recuperarea, reabilitarea, restaurarea și punerea în circuit public a sinagogii din lemn. Și când am stabilit să ne întâlnim a doua zi dimineață la sinagogă și Hari a adus o lampă cu un fir lung ca să poată urca reprezentantul UNESCO
în podul sinagogii, în forma veche a sinagogii de lemn, sub acoperișul acela din tablă, care astăzi nu mai există, și a văzut și îndrila, și a văzut specificul construcției și toată povestea aceea. Pe loc ne-a spus, după aceea a hotărât că a ales din România această sinagogă. Ei, bun, lucrurile au făcut un raport favorabil la UNESCO, lucrurile au fost stabilite, contactul cu Ministerul Culturii, dar a rămas după aceea treaba propriu-zisă, șantierul de la Piatra Neamț, de care Harry s-a ocupat 100%, probleme administrative, de aprovizionare, de coordonare, de urmărit lucrările, de recepție și așa mai departe. Toate astea le-a avut pe cap și le-a rezolvat foarte bine și dacă avem astăzi sinagoga de la Piatra Neamț, sinagoga veche din lemn, care este un obiectiv original unic în estul Europei, se datorează în cea mai mare măsură lui Harry Solomon lucrul ăsta și faptul că există sinagoga și atâta vreme cât va exista ea, va fi tot timpul un semnal, un remember pentru Harry Solomon. Moștenirea principală este sinagoga Catedrală de Lemn a lui Baal Shem Tov, care sperăm să o restaurăm cât de curând. S-a făcut din nou fundația. S-a săpat până la fundația veche. S-a consolidat și s-a izolat fundația în așa fel încât să nu pătrundă ape la interior. Pentru a scoate în evidență frumusețea sinagogii și a lemnului care mai există de la 1766 și se vede afară, vedeți că e zbârnele originale de la 1766 îmbinate cu cuie de lemn. Ca să scoată în relief, deci, frumusețea și importanța, au lăsat terenul mai jos cu vreo 75 de centimetri, făcând un zid din piatră artificială, dar care e foarte frumos. S-au făcut rigole în jurul sinagogii pentru scurgerea apelor. S-a refăcut integral toată lemnăraia, toată lemnăria. S-au pus stâlpi metalici îmbrăcați în lambriu ca să susțină cupola, care este foarte veche. S-a refăcut balconul pentru femei, care era distrus și era folosit ca magazie de lemne. S-a păstrat integral Aron Codeșul, care este construit la 1835, numai din lemn, și dacă vă uitați la el, e o frumusețe de Aron Codeș și e unicul Aron Codeș din lemn ce mai există astăzi în România și, din câte suntem informați, și în Europa. În același timp cu reinaugurarea sinagogii va avea loc și inaugurarea Muzeului Evreilor din Piatra Neamț. Pentru prima oară în istoria acestui oraș, care a avut o comunitate renumită în Moldova, prin faptul că, să vă dau un exemplu, în 1927 existau 13.560 de evrei la o populație totală de 35.000 de locuitori. 40% din populația orașului erau evrei. Orașului se spunea pe vremea aceea Micul Ierusalim. Și în același timp, prin acest muzeu, vrem să arătăm că evreii în Piatra Neamț sunt stabiliți de foarte, foarte multe sute de ani. Am realizat niște vitrine în care am expus obiecte de cult vechi, evreiești. Dacă vă uitați pe la ele, vedeți că sunt vechi și frumoase și reprezintă simboluri ale
iudaismului. Sunt coroane de Tora, sunt menore. Domnul Harry Solomon a fost un om special, un prieten, îndrăznesc să cred, al meu, un prieten al Liceului de Artă Victor Brauner. Ne-am întâlnit în 2005, de atunci am colaborat în fiecare octombrie, am realizat împreună o acțiune dedicată tinerilor cu numele Să ne amintim Holocaustul. Le explica elevilor Liceului de Artă, dar și elevilor de la alte licee, drama poporului evreu, tragedia Holocaustului și nu numai. Le explica importanța libertății, le explica despre drepturile omului. A fost un om al cetății, a fost un pedagog fără a fi profesor, atent la fiecare detaliu, discret, calm și cald. A fost o personalitate a acestei comunități de la Piatra Neamț. L-am propus elevilor mei ca un model de viață. Despre fostul președinte Harry Solomon, Dumnezeu să-l odihnească în pace, se pot spune foarte multe lucruri numai de bine. L-am cunoscut din copilărie, am fost vecini pe aceeași stradă. Era un băiat foarte capabil, un băiat ajutător. La venirea lui la această comunitate, a schimbat complet fața acestei comunități. Președinții care au fost înaintea lui nu s-au interesat pentru a da valoare acestei comunități. El a schimbat din temelii această comunitate. A fost un băiat care a ajutat pe toți oamenii, a căutat să fie armonie în comunitate, a căutat a dat o faimă acestei comunități și pentru aceasta noi îl respectăm. A fost un om, referindu-mă la domnul Solomon, a fost un om deosebit, o familie deosebită. Mi-a plăcut foarte mult relația care exista între domnul Harry și doamna sa. De asemenea, o relație foarte frumoasă a fost și între dumnealui și ce am văzut eu în comunitatea evreiască. Nu sunt evrei, că așa cum unii au crezut când m-au văzut permanent colaborând cu comunitatea evreiască, ci pur și simplu nu am putut să răspund altfel modului în care am fost tratați de comunitatea evreiască, în primul rând de reprezentantul lor, domnul Harry Solomon. Și diplomat de felul lui. El știa că erau foarte multe curente, foarte multe bărfe, erau foarte multe, cât era comunitatea asta, cât e mică, e foarte vitală și foarte puternică în felul ei. Și el știa să pătrundă și să ajungă încet, încet la inima fiecăruia. M-a invitat să cânt împreună cu orchestra de mandoline a mamei mele, dar și pe mine separat, la multe sărbători ale comunității evreiești din Piatra Neamț. Am cântat de Hanuca, de Purim, la inaugurarea templului evreiesc de aici din Piatra Neamț.
Ce regret cel mai mult este că probabil niciodată nu am avut ocazia să-i mulțumesc personal pentru faptul că am avut ocazia să cânt pe cele mai frumoase scene datorită dumnealui. Întreaga noastră familie dorește, chiar dacă acum nu ne mai aude, dorește să-i mulțumească pentru felul deosebit în care s-a purtat cu noi. Și eu personal vreau să-i mulțumesc pentru minunatul fel în care m-a ajutat și care avea în plan să mă ajute, cel puțin avea niște planuri extraordinare pentru mine. Sunt foarte mândru de ce s-a realizat acum aici, fiindcă dacă luăm în considerație că această sinagogă putea să fie și dânsa dărâmată, dacă nu ne-am fi opus cândva, să ajungem la stadiu care e acum, și asta e un merit special care îi se cuvine domnului Solomon. Cu pietrele vechi care au rămas de la sinagogă, m-am gândit să creez ca piatra există, este un lucru minunat. Pietrele se pun la morminte, pietrele reprezintă un lucru extraordinar pentru poporul evreu. Ce să mai spun, că pierderea e mare, rămâne mereu în amintirea mea și în sufletul meu și undeva, cândva, ne-am întâlnit. Și se pare că, totuși, aici a trăit Baal Shem Tov în apropiere, pentru că de pe urma lui a rămas și numele de Valea Cidanului, în zona unde a umblat dânsul prin munții aici, în zona Neamțului. Și așa există și, nu legenda, se pare că e adevărat, tot așa, pe cale orală, transmisă, și se pare că era și un act de mulțumire. Petru Rareș, când era urmărit de turci pe la 1535-38, nu pot să spun exact când era perioada asta, dar cam atunci, a fost ascuns de către evrei în această sinagogă. Da. Așa l-au salvat de turci. Baruch ata Adonai, Eloheinu melech haolam, asher קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.